Este un premiu care înseamnă aprecierea pe care o avem industria față de cei care iubiți științele exacte, pentru cei care aveți rezultate deosebite la chimie. Știți cu toții că am trecut printr-o perioadă în care studiul științelor exacte a fost luat mai puțin în considerare. Și consecințele acestui fapt se resimt în piața muncii în această perioadă. Trebuie să recunosc că atât în România, dar în întreaga Uniune Europeană, ducem lipsă de specialiști. Așa că vă spun că ne bazăm pe cunoștințele pe care dumneavoastră le dobândiți în școală, pe cunoștințele pe care le veți consolida în facultățile pe care veți urma și că vă așteaptă cu drag piața muncii, unde să fructificați tot ceea ce ați învățat în școală. Piața muncii este în ultima perioadă o piață foarte dinamică, plină de provocări, așa că trebuie să vă pregătiți consecvent încă din școală pentru următoarea etapă importantă din viața dumneavoastră. De ce premiem olimpicii la chimie? Care e avantajul firmei noastre premiind olimpicii la chimie? Trebuie să vă răspund că, pe termen scurt vorbind, apreciem talentul și încurajăm rezultatele bune, rezultate care se obțin într-un domeniu de interes pentru noi, chimia. Nu există fabrică de medicamente care să nu aibă nevoie de acest domeniu important. Iar, după cum știți, în orașul nostru sunt multe fabrici de profil, nu doar de medicamente, care au nevoie de buni specialiști. Așa că acesta este unul din motivele pentru care premiem olimpicii la chimie. Pe de altă parte, pe termen lung vorbind, cred că avem cu toții de câștigat, pentru că câștigăm încrederea că avem de-a face cu tineri, cu viitori adulți foarte responsabili, cu oameni care iubesc proiectele noi, care muncesc mult pentru rezultat, oameni care sunt absolut convinsă, viitorii lideri de mâine. Oameni care se constituie în exemple pentru actualii și viitorilor colegi de muncă. Vă felicit pe toți premianții, pe toți cei care ați adus diplome și îi felicit în același timp și pe profesorii care v-au îndrumat, pentru că ați făcut o muncă de echipă. Rezultatele pe care le obțineți sunt în mare parte și rezultatele profesorilor dumneavoastră, pentru că sunt cei care v-au îndrumat, care vă încurajează să fiți creativi și care vă explică probabil cât de mult ce mare importanță are propriul efort și propria dumneavoastră muncă în obținerea rezultatelor.